Ceea ce vreți voi să spuneți prin primăvara arabă este egală considerarea faptului că cetățenilor le a fost mai bine un regim autoritar decât cum sunt acum în libertate. Această Italia este o bucanie care este fabricată în Statele Unite. Are 3 de sigături. Prezentarea de referate este mult mai plăcut și ușor. La orice centru de documentare există și acces la internet.